Salutare și bun venit la un nou videoclip, iarăși în limba română. Continuăm cu seria de partide pierdute. O să pregătesc imediat partida să vă arăt acum. Pentru cine nu mă cunoaște și sunteți nou pe canal, sunteți nou sau sunteți noi pe canal, ca să vorbesc și corect gramatical, limba românească. Așa, mi-am schimbat și numele pe YouTube. Acum mi-am pus numele, username-ul Mr. Fighter Chess. Probabil te întreb de ce îmi schimb mereu numele. Am încercat să caut ceva mai personalizat, ceva care e pe gustul meu, cam cum sunt eu. Și îmi plac luptele, îmi plac bătăile. Înainte făceam și arte marțiale mixte, așa ca un lucru nou. Poate nu cunoști despre mine, poate nu știi sau dacă, alte chestii, dacă ești nou pe canal și nu mă cunoști deloc. Eu mă numesc Venețianu Mihai. Sunt și antrenor de șah și sunt și jucător. Acum joc mai puțin turnee, joc mai puțin competiții. Am Elo 2100 la șah clasic și Elo 2500 pe net, pe chess.com, la toate probele. Mă rog, și alte chestii, uite, de exemplu, One Fit, o realizare anul ăsta, de exemplu, am reușit locul 2, deci sunt vicecampion național la sub 2200 pe România. Da, deci la experți, dar ei numesc amatori. În fine. O să-i dăm drumul direct și sper că se aude bine, sper că sonorul e ok. Am încercat să mai fac îmbunătățiri, deci o să micșorez imaginea și intrăm direct în partidă, direct în ChessBase. Cred că am zis tot. Da, mai vreau să mai fac un lucru. Vreau să fac un lucru foarte important, deci o să fac imaginea mare și vreau să țin un moment de reculegere, pentru că probabil toată lumea, cel puțin dacă vă uitați în perioada asta, ați auzit veștile, noutățile. Dacă nu, și oricum o să vă uitați poate peste ceva timp, z- zic acum, imortalizez momentul și da, se pare că s-a dus, a decedat marele maestru Daniel Naroditski cu prescurtare sau porecla Dania, un comentator și un jucător. Avea el o 2650, un american, mare maestru și un om foarte, foarte de treabă. Nu l-am cunoscut, dar mă uitam la streamurile lui. Așadar, permiteți-mi să ținem un moment de reculegere. Ok? Mulțumesc că v-ați alăturat. Cum să mă exprim eu foarte bine românește, că mi te-ai alăturat sau mi v-ați alăturat, nici nu știu cum se zice la plural. În fine, nu contează. Hai să intrăm acum pe ChessBase. Oh, scuze. ChessBase, am multe chestii pornite. Uh, deci ChessBase și continuăm cu seria de partide pierdute. O să pun timestamps și de aici practic începe partida. Este o partidă jucată în 2023, deci nu acum mult timp, 2 ani și ceva, adică a fost în februarie și acum când înregistrez videoclipul suntem în octombrie, deci peste vreo 4 luni se împlinesc, se mai trece un an, deci o să fie 2026 februarie, deci pe scurt, se fac aproape 3 ani de când am jucat partida și am jucat turneul la Sebeș, campionatul României de șah, putem să vedem aici sus. Am jucat cu negru împotriva băiatului Botea David Alexandru. Am văzut că ori e din Ploiești, ori juca pentru clubul lui Nanu sau un elev de-al antrenorului Nanu. Nanu, un antrenor emerit, foarte bun, nu-l cunosc personal, dar are foarte mulți elevi și foarte mulți elevi au făcut performanță și el e mare maestru, Elo 2500, sigur îl cunoașteți pe domnul Nanu. În fine, așa ca o scurtă introducere, sau mai lungă, că au trecut deja peste 4 minute, am cronometrul lângă mine, hai să-i dăm bătaie, de aici începe partida, mi-a jucat E4 și partida asta s-a jucat în runda a 8-a, se pare, erau 9 runde în turneu, a fost la Sebeș, un orășel în România, deci E4, C5, cal F3, D6, o siciliană naturală și varianta clasică, nu varianta Najdorf, dacă știți bine, șah, pion la A6 este varianta Najdorf. Mie îmi place să joc cal C6, am jucat foarte multe partide, am și câștigat. Am câștigat mai multe partide decât am pierdut, chiar în varianta clasică, dar nu o să vedeți în seria asta, pentru că seria asta este despre partide pierdute. Și mai ales o chestie destul de importantă, poate o să întâlnești în partidele tale. De exemplu, aveam aproape 100 elo.
față de adversarul meu. Deci dacă joci și ești favorit, ai 1500, joci cu un 1400, probabil o să te regăsești în partida asta. Ori adversarul joacă bine și te bate sau are o poziție mai bună și vrei să nu pierzi. Și a jucat damă de 3, deci mi-a jucat Rouser pe scurt, cea mai tăioasă variantă. Acum, ca să amintesc și alte variante, mai sunt principale Nebun C4, Nebune 2 și Nebune 3, printre cele mai răspândite. Mai sunt și Nebun B5, vedeți, cu MOV, teorie, dar el mi-a jucat Nebun G5, care este cea mai populară variantă și acum E6, asta e teorie. Și există varianta asta secundară, damă de 3 pe care mi-a jucat-o el. Damă de 2 e varianta principală, pentru că are logică, vrei să faci o baterie, legi dama de nebun. Și damă de 3 e ceva mai sofisticat, ceva mai modern, dar are și asta o idee, de exemplu să vii cu dama pe partea stângă, dar blochezi nebunul, deci, mă rog, nu sunt aici să fac teorie, doar că vă explic elementar, vă explic pe bază de idei. Nu suntem aici să analizăm prea mult. Asta o lăsăm pe treaba marilor maestri sau puteți să vă uitați, cum am zis și video trecut, puteți să vă uitați la Magnus, la Hikaru, la Gotham Chess, la videouri lungi. Eu acum încerc să fac videouri mai scurte. Și văd că am înregistrat 6 minute, am cronometrul lângă mine. Mi-a bătut calul. De ce joc mutarea A6? Dacă te întreb, ca să iau câmpul B5. Și aici natural bat cu pionul, dar mi-a întărit centru. Dar vrea să susțină că pionul ăsta o să fie o slăbiciune pe termen lung. Și pionii, fiindcă coloana D este deschisă, poate să pună o tură și să mi atace pionii în centru. Exact cum e în varianta Grunfeld, unde negru atacă centru, de exemplu. Așa albul vrea să atace centru. Și a făcut rocada mare, logic, are avantaj de dezvoltare și trebuie să mă grăbesc și eu să scop piesele. Și acum mi-a luat calul și am făcut o greșeală enormă. Aici am bătut cu nebunul și dacă te uiți atent poți să vezi clar că am dat un pion. Și probabil te întreb de ce am făcut asta. Băi, răspunsul scurt e de prost, de idiot. Acum am calculat mult înainte să joc asta și mă gândeam că pot să bat cu ghiul. De fapt, nu mă gândeam, dar asta am pus la analiză când am analizat partida și am pus săgețile astea frumoase, adică să fac rocada mică sau să joc, nu știu, tură la G8, ceva, să împing D5, pion D6 la D5 sau să joc damă B, sau și, adică să joc, să le combin. Rocada mică, D5, damă B6, nebun D7 și turn B8, să fac o baterie și să-i atac regele, fiindcă am coloana B deschisă și să joc ok. Da? Deci, dar mi-a fost frică de pion dublați și nu știam ce să fac cu regele, dacă stau cu el în centru, dar dacă joci varianta asta de siciliană, dacă te-ai uitat, de exemplu, la seria, am făcut-o în engleză cu ultimul meu turneu, acum în 2025, am jucat iar siciliana clasică și am bătut cu gheu, de fapt, și nu obținusem o poziție rea până când n-am dat spargerea cu D5. Dar în fine, trebuie să bați cu gheu. Și am bătut cu nebunul, care a fost ideea mea. Eu m-am gândit că bat și, mă rog, a bătut, și m-am gândit că ori joc imediat nebunia și după aia joc, de exemplu, nebun B7. Mie mi-ar plăcea sincer să joc rege E7, dar problema e, adică aș vrea să joc ceva de genul și să plece din tură, de exemplu, pe C5 și să iau pe E4. Doar că nu funcționează chiar așa pentru că returne la C7. Și asta am văzut și în calcul, când calculam în partidă. De exemplu, puteam să joc și așa, rege E7 și poate chiar era mai bine rege. A, dar nu, dau pionul, iarăși. Iarăși nu merge. Am calculat, de exemplu, asta, dar nu merge pentru că return C7 și mi-a nebunul. Și e nasol. Sau poate nebune 5 ar mai fi altă idee. Da, uite, nebun G5, la asta n-am jucat și nebun G5 arată cu verde engine să-i pune regele mai nașpa și după aia poate nebun F4 sau ceva, sau nebun B7 acum și după aia rege E7. Dar care e ideea? Că poate să joace oricum nebun C4, de exemplu, rege E7 și aici, la turn H de 1, iarăși, turn H de 8, că trebuie să scot turn de 7 și după aia să schimb, de exemplu, și nebunul stă mai bine pe G5. Că nu mai are rege de 2. Că asta s-a jucat gen în partidă, doar că a obținut rege de 2. Acum înțeleg, regele stă mai rău pe B1, ca o strategie. Da, ca o idee practică. Da, și hai că mă lungesc cu videoclipul, deci hai să mă întorc
Unde eram? Aici când am schimbat damele și a câștigat un pion. Întâi mi-am apărat pionul logic, dar și aici ar trebui să joc nebun G5 și să-i pun regele mai rău și după aia să schimb turele. I-am jucat rege E7 direct și aici ar trebui să joc nebun G5, oriunde dar n-am văzut pur și simplu, n-am știut ideea asta, dar asta e bine să-ți analizezi partida. Și am schimbat turele. De ce am schimbat turele? Probabil te întreb campion în minus și n-ar trebui să țin turele pe tablă. Da, da, amenință turn de 7 și nu prea am cum să-i scot tura. Dacă împiedic asta cu nebun C8, o să păstreze controlul pe coloana deschisă și e nasol. Deci ăștia sunt niște elefanți mari, așa ca un limbaj pentru copii. Elefanți mari, grei, puternici. Trebuie să-i scoatem de aici. Prea tari, prea puternici. Deci trebuie să-i schimbăm. Ca să ne eliberăm și să nu mai aibă nicio amenințare. Și tot am pion în minus, dar măcar am perechea de nebuni. Și, sincer, ar trebui să lupt la remiză. Dar eu încă voiam să câștig. Și mă rog, trebuie să-ți activezi regele, asta am făcut, rege C7, rege D3. Deci vedeți, dacă eu aș fi jucat nebun G5 mai devreme și regele lui era pe B1, el nu mai avea atâta activitate și puteam să joc la câștig mai bine. Și aici ar trebui să joc nebun E5, clar, 100%. Să atac aici și probabil să continui cu G5 și să împiedic F4. De exemplu, nu știu, a jucat G3, a jucat G5 ca să-mi întăresc și nebunul. Nebunul trebuie să stea pe E5 și să împiedic, de exemplu, cale 2. Să-i, să-i paralizez calul. Și poate să joace, de exemplu, cal de 1. Scuze, și n-ar trebui să bat, logic. C5 am jucat ca să-mi deschid nebunul de alb, dar acum cal de 1. Probabil ar fi putut să joace și F4. Deci, vedeți, cu nebune 5 împiedicam F4. Mă rog, e destul de committal, încerc să determin structura de pion și vii cu pionii direct, dar el a jucat mai restrâns, mai solid. Îmi place, frumos a jucat albul, puteți să învățați ceva de la un jucător un pic. Adică el are pion în plus, final cu piese ușoare și încearcă să câștige pe scurt, da? Și joacă solid. Probabil așa l-a învățat și domnul Nanu. Foarte tare, foarte frumos. Putem să învățăm foarte multe chestii din asta. Și acum încerc să ocup mai mult spațiu și am remarcat nebunii aici, am făcut cu culori ca să arăt perechea de nebuni. Ok, hai să arătăm partida în continuare. Am încercat să ocup mai mult spațiu, exact cum am zis. Și după aia am fixat pionii pe alb, ceea ce este cam o greșeală, pentru că după aia stric flexibilitatea. Dar nu știu la ce mă gândeam, să controlez cu 2 pioni, să controlez 3 pioni, dar nu e bine, pentru că îmi pun pionii pe alb și el are un nebun de alb. Probabil ar trebui să-mi pun pionii pe negru, să mă gândesc la o remiză sau așa ar trebui să joc și la câștig, dacă ar fi. Că trebuie să-i atac structura de pioni pe negru. Așa învățăm finalul. Jucăm nebune 5 și H4. Asta ar fi spargerea de pioni, de exemplu, dacă ar fi să zic, acum că analizez partida. Și hai să arăt partida în continuare, deci am făcut o greșeală și practic, probabil asta a fost ideea mea, să joc nebun G5, să eliberez un câmp pentru nebun, dar toți pionii sunt pe alb, după cum vezi aici și nebunul lui e destul de puternic, ceea ce e rău pentru mine. Și mai am și un pion aici pe alb. Asta cancel. Deci totul rău pentru mine. Ar trebui să pun pionii pe negru. Pionii pe negru ar trebui să-i pun. Ca să nu fie obiect de atac, să nu fie obiect de atac pentru nebunul lui. Am zis în sine, uneori e bine să-i pui pe alb ca să limitez. După cum vezi, limitez într-un fel nebunul lui de alb, dar în același timp, dacă îi mut, dacă îi împing, ăștia din stânga, fiindcă nu mai sunt flexibili deloc, o să poată să vină cu nebunul în spatele lui, în spatele pionului H5 și să mi-l atace și să mi-l câștige, ceea ce s-a întâmplat în partidă. Hai să vedem cum. Nebun C6, nebun D8. Ok, m-am manevrat cu nebunii. Deci a îmbunătățit calul, foarte bine, s-a retras cu nebunul și a îmbunătățit calul. Ok. Și aici o mutare foarte slabă. În primul rând a zis nu trebuia să se ajungă aici, acum amenință un fel de cale 5 sau cala 5, dar poate ar trebui să mă retrag pur și simplu cu nebun F6 și să stau pe loc. Probabil că ar continua cu F3 ca să facă spațiu pentru rege și nu voiam să vină peste mine. Dar așa ar trebui să joc, probabil. Și fiindcă v-am zis că eu jucam la câștig, o idee proastă cu pion în minus, chiar dacă ai perechea de nebun, nici măcar n-am regele activ. Și am sacrificat un pion ca să obțin nebuni. Nu am sacrificat un pion, dar am încercat să iau pionul A4. Și am zis că am compensație că intru și eu cu nebunii. Și am mers pe tematica că îmi deschid nebunii și e bine să ai nebunii deschiși, ai pereche de nebuni și ei se bucură de o poziție deschisă, nu cu pionii închiși. Dar dacă am pion în minus, în primul rând ar trebui să activizez regele și după aia să activez poziția, să-ți dau o spargere, dacă vreau să-mi deschid nebunii. Dar aici să fac un schimb de pioni. De exemplu, s-a deschis și nebunul lui și chiar a jucat nebun G6 și acum vedeți campionii pe alb și nu pot să-i mai apăr. Nasol. Am prins H4, dar pionul G4 cu îl lași. Adică aici nu pot să joc, de exemplu, nebun de 7 că bate, și după aia are cale 5, șac și pion. Da? Se înțelege? Are logică? Are sens? Hai că am înregistrat 14 minute și 30 de secunde.
Hai să arăt în continuare partida. Deci, pe scurt, am mai luat un pion, am încercat să fac o legătură de cal și să mă duc să obțin compensație. Dar a venit cu regele, s-a apărat foarte bine, foarte meticulos și acum pur și simplu și-a mutat calul, atacă pionul de două ori și pionul ăsta o să pice. Probabil că aici ar mai fi fost o idee, de exemplu, dacă îi luam calul și făceam un schimb, aici trebuie să-mi ia piesa înapoi și aici ajung să-mi apăr pionul. Dar vă aduceți aminte că eu am un pion în minus, mai specific ăsta, și ajunge cu regele. Câștigă un tempo și mai câștigă un tempo și ajunge la timp, dacă apucam rege E5, poate mai puteam să lupt pentru remiză, dar aici după rege F4 pică pionul, și dacă mă duc cu regele după pionii lui, o să pierd foarte repede. Da, face damă și se pierde. Sau dacă aleg să iau pionul ăsta, tot face damă și n-am nicio șansă. Deci, asta mai era o variantă în final, dar tot pierdeam, chiar și cu pion în minus, că îl câștig, pe ăsta îl câștigă oricum. Și am preferat să țin mai multe piese pe tablă, a trebuit să pun laptopul la încărcat. Mă scuzați, mă scuz, repede, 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 repede. O să te bucur un pic de imaginea cu mine. Ok, gata. Și laptopul e la încărcat, trebuie să mănânce și el mâncare, curent electric, ok? Cale 5, C4 mi-a luat pionul, am pus și un semn aici plus minus, da, nebun A4 șah, încerc să lupt cu perechea de nebun să-i limitez regele, probabil ar trebui să joc nebun B3 la un moment dat, dar dacă juca nebun B3 are nebun C2 și el vrea să-și schimbe piesele, să schimbe piese, dar poate n-ar fi chiar așa de rău. De exemplu, rege de 6 și dacă bate, zic așa prin absurditate, pionul ăsta e foarte avansat și cine știe, poate obține un contrajoc. Dar bine, poate n-ar bate și poate n-ar juca așa, poate și-ar aduce întâi calul în joc și ar juca altfel, ar putea să joace F4, să vină înapoi cale 3 și așa mai departe. Deci nu e clar și, mă rog, am jucat nebun de 2 ca să nu permit F4 să-mi limiteze nebunul, dar mi-atacă pionul și aici am zis să obțin contrajoc, să iau un pion. Probabil că aici ar trebui să joc nebun B3, dar poate are nebun E6 sau ceva, nebun C2, zice calculatorul, pe și la rege de 6, cred că cal F3 și mi-alungă nebunul, după aia poate schimbă sau joacă cal de 4. Schimbă întâi ca să arăt o variantă, de exemplu bătaie, bătaie și cal de 4 și pică pionul ăsta și pică toată partida. Sau poate obțin un pion aici, de exemplu bătaie dacă e să ia și aici mă câștig un pion și am mai multe șanse de remiză dacă reușesc să schimb o piesă. Cred, zic eu. Probabil, nu știu, sau poate cu perechea de nebuni. Ideea mea cu perechea de nebuni că am mai multe șanse de remize. Și am reușit să schimb un pion, dar el tot are pion liber și poate să-și mai facă un pion liber pe partea cealaltă. Singurul pas la el este să-și activizeze regele. Și văd că am înregistrat 17 minute și 15 secunde. Cer să le fac mai scurte, dar cât le fac mai scurte, ca scade și din calitate. Aici ar fi trebuit să joc nebun B5 ca să mă lipesc măcar de cal. Chiar dacă joacă rege B4, trebuie să joc rege C6 și să stau așa ca un zid, să stau pe loc. Logic că mi-ar da regele înapoi, dar mă duc și eu rege de 7, rege de 7 și măcar stau cu nebunul, îl enervez, nu are rege A5, de exemplu, că îi pică calul. Sau dacă joacă rege C5, nu știu, joc și eu, nebun șah. Dacă se duce aici, șah. Și cer să le enervez. Aici nu poate să ducă că pierde calul. Rege de 6 și pierde calul. Adică înțelegeți? Trebuie să stau, dacă jucați voi un final, în loc să jucați, de exemplu, nebune 8, stați un pic mai aproape. Desigur că trebuie să-și calculați poziția. E foarte important uh, să calculați mutări și să judecați bine, să înțelegeți poziția, să aveți o aprofundare bună. Dar, da, cam asta e ideea. Stați cu piesele mai aproape de piesele lui, încercați să-i atacați, să-i puneți presiune. Cam așa încercați să faceți o remiză. Puneți presiune, atacați. Atacul e cea mai bună formă de apărare. Mă rog, hai să vedem partida. Nebune 8 a venit cu regele. Am încercat să-i atac calul ca să nu-i permit regea A5, dar vine cu regele. Deci vedeți diferența de când aveam nebun B5, că aici pierd un tempo. Și dacă jucam, de exemplu, rege C6, cred că poate să vină rege A5. Da, deci vedeți diferența când e nebunul aici față de dacă era uh, pe B5. Da? Și am jucat nebun F7 să atac calul, dar rege C5 are regele foarte activ. Încerc și eu să joc înainte și înapoi, să stau pe loc, să fac remiză, dar e foarte greu, se remanevrează cu calul și împinge pionii foarte bine. A jucat, am reușit și eu să schimb un pion, dar tot nu fac mare lucru. Aici ar trebui să joc nebune 6 ca să nu poată să-mi schimbă mai târziu nebunul când o să joace, de exemplu, dacă joacă rege de 4 și își pune nebunul de 5, la schimb, măcar, de exemplu, rege nebuna 6 ca să-i țin pionul, da? Categoric nu poate să împingă, că dacă împinge pierde pionul. Dacă împingă joc asta, nu? Nu joc asta? Și câștig pionul? Poate are ceva tactic, să-mi atace nebunul sau ceva. Dar, mă rog, dar ideea e, deci încerc să-i prind pionul dacă îl împinge prea devreme, prematur, iar dacă joacă rege de 4,
nebun aici ca să țin pionul, iar la nebun de 5 pot să încerc să mut nebunul. Deci de asta era mai bine nebun E6, că eu am jucat nebun G8 și o să vezi în partidă că a reușit să-mi schimbe nebunul și cu cât schimbă mai multe piese, se apropie de câștig. Că scoate piesa blocantă, blocatoare, blocada, scoate blocada. Scoate piesa care blochează, da? Scoate blocada de pion. Am dat un șah întâi, am schimbat nebunii, că nu mai am ce să fac, nu am unde să duc nebunul și am încercat să vin din rege, încerc să țin remiza, dar n-am ce să fac aici. Poate ar trebui să joc, nu știu, rege de 8 sau ceva, rege de 8, rege de 8, dar nu ai cum să ții ambii pioni, o să te dea la o parte la un moment dat. Doi pioni în plus este suficient și dacă ești atent, eu mai ales în partida trecută, aici trebuie să dau nebunul că altfel face damă. Dacă ai fost atent, dacă ai văzut partida trecută, dacă nu o să pun un videoclip aici, dar dacă ai văzut-o și ai fost atent, vezi ceva recurent, adică adversarul meu are doi pioni în plus și doi pioni în plus e suficient avantaj ca să câștigi o partidă. Da? S-a dus pionul în față și după aia face remanevrări de cal și aici am cedat. Singura chestie la care mai speram era cal C5 și este pat și este remiză. Nu mai am unde să mut regele, doar aici stă și fiindcă nu e șah, este remiză, este pat, dar sigur că nu pică în asemenea plasă, în asemenea capcană și joacă cal B2 și la următoarea mutare dau regele la o parte, rege de 7 transformă în damă și mă face mat. Așadar am cedat. O victorie foarte frumoasă a adversarului meu și învățați câteva lucruri, înveți câteva lucruri. Dacă joci cu negru, de exemplu, și dai un pion, în primul rând nu dau un pion, nu sacrifica pioni aiurea, de exemplu, ai mai în spate. Nu sacrifica pioni aiurea când am bătut aici cu nebunul, bate cu pionul, chiar dacă strici structura de pioni. Mai puțin dacă cunoști varianta, dacă știi calcul, că schimb damele, bați și poate îți recuperezi pionul sau ai compensație suficientă. Eu știam un curs de siciliană, dar se pare că am intrat pe niște variante pe care nu le știam probabil. Trebuie să știi exact ceea ce faci. După aia, ăsta a fost un moment critic că am pierdut un pion. După aia, alt moment critic e că am schimbat turele și n-am jucat nebun G5, nu i-am ținut regele pasiv, deci ăsta ar fi 2. După aia că am încercat să joc la câștig, să-mi activizez nebunii, trebuia să joc nebune 5 și să pun un pion pe G5 sau cel puțin dacă am jucat așa, măcar aici să pun nebune 5 și să joc la H4, adică să pun pionii pe negru. El dacă adversarul are un nebun de alb, deci al treilea lucru, adversarul are un nebun de o culoare, ca să înveți final, pune pionii pe culoarea diferită, ok? Ca să nu poată să-ți atace, să nu fie țintă. Ca să ții măcar remiza, că e importantă remiza pe tablă. Ai un pion în plus, ai un pion în minus. Ai un pion în minus pentru Dumnezeu. Să fim serioși. Și după aia, alt moment critic a fost greșeala asta maximă, când el controlează de 2 ori câmpul F5 și eu am încercat să sparg, am sacrificat un pion. De fapt, am dat pionii ăștia pentru E4 și pentru A4, că el a bătut și am luat pe A4, dar nu s-a meritat deloc, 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 pentru că și-a activizat și nebunul și a reușit să obțină doi pioni în plus. Da. Și cam asta e partida. Hai să fac și imaginea mare și am înregistrat 23 de minute. Nu mai țin așa de mult, dar ai văzut că a fost o partidă de 77 de mutări. Am văzut și joc de mijloc, am văzut și final, dar mai mult joc de mijloc, cu piese puține, cu doi nebuni și cu mulți pioni și mai mult final. Astăzi am învățat foarte mult despre final. Și na, eu sper că ți-a plăcut. Dacă ți-a plăcut, cum am zis și data trecută, cel mai mult mă interesează dacă răspândești, fie prin view grai, dacă povestești cuiva că te uiți la videourile mele, te uiți la Mr. Fighter Chess sau la Venețianu Mihai și îți plac videourile mele, poți să răspândești prin view grai sau poți să dai un share, să distribui videoclipul sau canalul meu la cineva care, de exemplu, are nevoie de ajutor, poate vrea să devină mai bun la așa. Da, și cam asta și na, sper că ți-a plăcut, sper că v-a plăcut. Puteți să vedeți și alte videouri de ale mele pe canal și na, o să urmeze videoclipuri constant, o să postez constant. Deci, na, ținem aproape, ținem legătura, aveți grijă de voi și ne vedem data viitoare. Da, salut, ciao.